Prieteni, sunt Eliza și astăzi vom face un nou videoclip de aici de afară. Sper că mă auziți. De-aia și îmi apropii telefonul așa. Ok. Astăzi suntem afară. O să vă las aici pe ecran niște poze gen care le-am făcut astăzi dimineață cu cerul. I'm so sorry, but today I make a video in Romanian. Puteți să vă uitați efectiv la imagini. Suntem afară. Pot să vă și arăt? O să vă... La început o să vă scriu și în engleză, gen ce v-am spus acum în engleză, fiindcă poate nu m-am auzit. Dar la mare, at Black Sea, voi face un clip în română. Acolo, fiindcă voi mă veți mai auzi și cu cuvinte în engleză, adică cool, let's go here sau ceva de genul. Nu voi vorbi numai în română, adică hai să mergem acolo, să vă arăt ceva, voi vorbi și voi pune și cuvinte în engleză. Și îmi pare foarte rău, dar am deja 2 sau mai multe clipuri în engleză și de ce să nu fac clipuri și în română, fiindcă poate nu știți gen engleză și poate știți, dar nu prea bine și de aia, dar vă promit că o să pun și clipuri și o să fac și un canal special doar cu engleză, gen, adică unul cu român, adică acesta și cu engleză, prin el, doamne, cum se vede cerul? Uitați-vă! Look at the sky! Doamne, ce frumos se vede! Poate v-ați întrebat, de ce te cheamă Astro Eliza Maria Play pe Insta? Pe Insta mă cheamă Astro Eliza Maria Play, fiindcă gen fac și poze cu mine, dar vă arăt și cerul, cum vi-l arăt acum, uitați. Mai ales că sunt în grădina mea, in my garden, și vă arăt aici tot ce este la mine în grădină. Acest clip cred că o să-l pun gen ca premieră. Nu știu de ce. Dar m-am decis. Sper să am și subtitrare. Ca să dați, deci la subtitrare este acolo, puteți să apăsați pe traducere în limba engleză sau în ce limbă doriți și gen citiți jos tot ce scriu eu. O să încerc să pun la următoarele clipuri și subtitrare ca să traduceți voi, fiindcă nu aș vrea să, fiindcă mai am prieteni și din alte țări și nu înțeleg desigur ceea ce spun eu în română. Și da, cred că vă știți care sunteți prietenii mei din alte țări. Ok, acum sunt în grădina mea, cum am mai și spus. Aici este un măr, cum puteți observa. De dimineață poate vă întreb, la cine mă urmărește pe Instagramul meu este Astro Eliza Maria Play și cine mă urmărește acolo, poate ați văzut și clipul și pozele. Sau încă n-am postat pozele, dar le voi posta cu mine. Și puteți să le vedeți acolo pozele, fiindcă sunt puse acolo. Și sper să vă placă pozele. Sunt cu cerul și poate mă întrebați cum am făcut eu cerul să pară atât de real. Adică să vadă ca în ISS, ca în International Space Station, ca în Space Station, adică Stația Spațială Internațională, ca acum, uitați. Ok, l-am făcut gen, nu l-am editat, este natural cerul, dar așa a fost fix de dimineață și poate mă întrebați, nu te-au durut ochii de la soare, că eram în soare mare? Ba da, dar am avut și ochelarii mei de soare care i-ați văzut pe capul meu aici. Și o să vă mai arăt în acest clip și cerul, fiindcă de-aia mă numesc și Astro Eliza Maria Play pe Roblox, da, Eliza Maria Play mă numesc, dar în general eu mă numesc Eliza Maria
Astro Eliza Maria Play pe Instagram. Cerul. The sky is so beautiful. Nu știu dacă v-ați uitat la ISS, la stația spațială, dar acolo când fac clipuri, gen arată și cerul, ceva de genul așa. Fiindcă oamenii vor să afle cum se vede pământul gen din spațiu și este foarte interesant, mai ales că pe Insta am multe poze cu cerul răsărit și da, mie mi se pare foarte cool gen să filmez, dar din păcate nu prea se uită nimeni la clipurile mele pe YouTube. Nu știu de ce, dar cred că canalul acesta va fi și închis, fiindcă am făcut un live. Nu ai voie să faci live singur. Și, efectiv, dacă ai acorduri părinților, gen mi se pare o prostie. Bine, poate mai e și altceva care nu este ok în acest live. Dar acum nu fac live, fiindcă mi l-au închis. Acesta este doar un videoclip care vi-l editez eu pentru... cred că astăzi îl voi posta, dacă nu, veți avea și videoclipuri mai de mult. Sau eu videoclipurile când sunt plecată și le filmez în acea zi, eu le editez ori la mine în camera de hotel, oriunde sunt, gen. Da, eu am o aplicație pe telefon, adică, cred că o știți, am mai multe, gen CapCut, PixArt pentru poze și pentru clipuri. PixArt este și pentru clipuri, dar și pentru poze. Să editez o poză sau să editez un clip. Dar eu editez pe CapCut, dar mă editez și pe alte aplicații care, dacă îl știți pe prietenul meu Jack, acolo la un clip de-al lui a spus și el pe ce aplicație editează. Dar vreau să specific că eu le editez pe alte aplicații, numai pe CapCut. Dar CapCut mi se pare o aplicație interesantă, fiindcă poți să editezi pozele, nu pozele. Poți să faci clipuri cu pozele, să le așezi și efectiv să faci clipuri. Dar eu fac și edituri pe poze, dar și pe clipuri, dar clipurile pe care vi le arăt eu și le postez aici pe canalul meu sunt efectiv puse de 4 sau 5 minute maxim, 10 minute, cele în engleză mai sunt și de 2-3 minute, 4-5, nu știu, dar cele mai multe sunt în engleză de pe acest canal, cred că ăsta este primul în română. Și da, eu sunt româncă de fel, poate ați văzut că vorbesc mai în engleză, nu știu de ce, dar am vrut să fac gen și un clip în română. Da, vedeți că mă repet cu gen. Da, cred că v-ați dat și seama că sunt româncă. Iar vreau să zic gen. Ok, deci. Acum sunt aici. Doamne, gândiți-vă ce feeling când treci pe sub copac și te gândești că tocmai ai văzut o pânză de păianjen și să te uiți atent când intri în ea și te gândești, o fi un păianjen în ea? Da, evident. Știu feeling-ul sau când eu fix acum am văzut aceste furnici, uitați-vă. My God, look at this! Uitați-vă la asta, deci nu cred că se văd pe cameră, dar uitați-vă, urcă furnicile, copacul ăsta, urcă pe el. Uitați. Da, și aceasta este grădina mea, pentru ce nu știam. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și să vă abonați, like and subscribe. And see you in the next video. Bye! Ne vedem în următorul videoclip, Doamne! Pa!